Prea ridicat e. Nu știu dacă am făcut 3. Au, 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 au. Da. Astăzi facem o mică schimbare. Stai. Nu știu de... Abar nu, o să pun chitara aici la calorifer. Nu, că bate vântul tare, mergem și noi acasă dacă e. Păi nu, și atunci ce zici să mergem în parc? Dar faceți treabă, vezi? Foarte frumos. Da. Dacă vrei să instalați ăsta, vă trimit mesajul ăsta. Și dacă nu mai vreți, dacă nu știți numele, mă cheamă Mateș Dariu. Mateș Dariu, șeful, cum să mai zic. Hai să trecem la următorul registrări.